Salut pe toată lumea! În luna octombrie avem și bune și rele. Jupiter și Mercur sunt favorabile întreg intervalul. Marte ne dă o stare de tensiune toată luna. Venus ne afectează în prima jumătate a lunii, după care trece la un tranzit benefic. Iar tot în a doua parte a lunii, Soarele are o influență malefică. Ce sectoare de viață sunt influențate în bine sau în rău pentru fiecare zodie, vedeți la horoscop. Berbec. Realizările recente îți aduc apreciere și simpatie din partea tuturor. Toată luna te poți distra dacă faci deplasări scurte, dar din alte cauze poți înregistra o scădere a bugetului tău personal. În a doua parte a intervalului vei avea momente deloc bune dacă ai o karmă încărcată negativ, dar ai bună înțelegere în cuplu. Taur. Luna aceasta poți înregistra un succes într-un sector de viață important pentru împlinirea destinului tău. Mai poți rezolva o problemă cu documente ce țin de casă și familie. În schimb, vei avea o problemă de sănătate. În partea a doua a lunii vei avea dificultăți la locul de muncă, dar vor fi conjuncturi favorabile în alte domenii. Gemeni. Poți avea beneficii materiale considerabile provenind din alte surse decât munca ta. Mai primești o veste foarte bună, dar în alt cadru, dacă nu-ți stăpânești nervii, poți ajunge în situații critice. În a doua jumătate a lunii, toată lumea te va evita cu sau fără motiv, dar vei avea multiple ocazii în care te vei distra și te vei simți bine. Rac. Partenerul de viață poate aduce o victorie importantă în viața ta. Sau cei singuri pot găsi persoana potrivită. Comunicarea îți aduce mai multe câștiguri mici care se adună. Dar poți avea și un conflict violent la muncă. În a doua parte a lunii poți avea un eșec dacă vrei mai mult decât trebuie, dar vei avea liniște și pace acasă. Leu. Vei avea ocazia să faci un act de caritate din care tu nu vei avea nimic de câștigat. Dar consecințe benefice indirecte vor fi mai târziu în viață. Cu alergătură vei rezolva o problemă de sănătate. În schimb, lumea nu te va aprecia dacă ai o atitudine nervoasă. În a doua jumătate a lunii, o sumă de bani pe care te bazai nu mai ajunge la tine, dar vei primi o veste bună. Fecioară. Într-un sector de viață esențial pentru tine, poți înregistra un mare succes dacă îți vei folosi talentul, instinctul și intuiția. Karma ta pozitivă îți poate aduce momente avantajoase, dar poți înregistra un eșec dacă nu-ți stăpânești nervii. În partea a doua a lunii, o sumă provenind de la altcineva nu mai ajunge la tine, dar vei câștiga bani din munca ta. Balanță. Poți avea o mare realizare de moment care poate consta într-o achiziție imobiliară sau mutarea într-o casă nouă. Mai poți avea un mic succes în plan profesional, dar din cauza atitudinii nervoase poți pierde o sumă de bani. În a doua jumătate a lunii vine plata pentru fapte rele din trecut, dar nu vei avea probleme de sănătate. Scorpion. O veste bună pe care o primești îți poate influența în bine viața în general, dacă faci schimbările potrivite. Prin modul în care comunici, poți atrage colaboratori care te vor ajuta, dar poți avea un conflict cu partenerul de viață. În a doua parte a lunii nu te vei putea distra, dar vei avea momente bune în alte situații. Săgetător. Dobândirea unui câștig material considerabil poate reprezenta evenimentul perioadei. Mai poți înregistra un salt într-un alt sector de viață, dar poate veni plata pentru fapte rele din trecutul tău. Vei simți violența altora. În ultima parte a lunii poți avea un conflict de autoritate acasă în familie, dar ai succes în profesie. Capricorn. Ai șansa să rezolvi o problemă de sănătate care te supără de lungă vreme. Comunicarea te ajută să recuperezi o sumă de bani, o despăgubire sau un împrumut. În schimb, nu vei putea merge într-o excursie sau la o petrecere din cauza unei dispute nervoase. În a doua parte a lunii primești o veste proastă, dar toată lumea te ajută. Vărsător. Progresul înregistrat în ultima perioadă îți activează moștenirile karmice pozitive de care dispui. Comunicarea pe care o ai cu partenerul de viață întărește relația, dar nu vei avea liniște acasă în familie din cauza unui conflict. A doua jumătate a lunii poți fi păgubit de o sumă de bani, dar ai succes în alt capitol de viață. Pești. În această lună poți înregistra o mare victorie în plan profesional. Vei putea ajuta o persoană doar dacă nu te vei gândi la tine. Trebuie doar să comunici și relațiile tale îl vor ajuta. Mai poți primi o veste nefavorabilă care te va enerva peste măsură. În partea a doua a lunii poți avea probleme cu sănătatea, dar vei beneficia de câștiguri. Acestea sunt pe scurt previziunile astrale pentru luna octombrie. Vă mulțumesc pentru atenție, sunteți un public senzațional.
Rămâneți cu România TV. Eu sunt Adrian Bune și mă găsiți cu mai multe previziuni pe adibun.ro și pe mai multe rețele de socializare pe contul Adibun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Numai prin cunoașterea binelui și a răului putem înainta.